Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea cu 8-ul de monede, e o perioadă în care muncești cu drag și spor. La baza pachetului avem diavolul și cu 2-ul de bâte, 6 de monede. Poate să fie, uite, și că ești în așteptarea unui cadou, poate ești în așteptarea unui pachet. De asemenea, unii dintre voi e ca și cum stați aici și vă faceți niște planuri de viitor. Planuri care țin de bani, planuri care țin în general de sfera materială. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile pentru tine sunt destul de tentante. Aici trebuie să fiți atenți pe anumite atașamente posesive, trebuie să fiți atenți pe ideea aceasta de control, pentru că nu-i de bun augur, da? Să țineți cu dinții de o situație sau să încercați să controlați cu tot sufletul ceva anume. Pentru tine avem 8-ul de monede, deci uite aici ai un moment în care lucrezi intens, fie lucrezi la ceva anume, fie 8-ul de monede poate să reprezinte și faptul că te concentrezi mult asupra detaliilor. Unii e posibil să vă pierdeți efectiv în muncă, da? Hai să vedem despre ce e vorba cu 8-ul de monede. 6 de monede. 6 de monede, 8 de cupe, 5 de bâte. Da, poate e un moment aici în care te-ai ambiționat, da? Și e ca și cum dai la spate, da? Fie un cadou, fie dai la spate niște cumpărături, fie unii dintre voi e ca și cum sunteți aici într-un moment în care nu mai acceptați, da, în jumătăți de măsură, ci vă concentrați aici pe a lupta pentru ceva ce e al vostru. Da? Unii dintre voi parcă vă doriți aici mai multă stabilitate, mai multă maturitate. Hai să vedem încă un mesaj. Pajul de bâte. Poate să fie și că vrei să faci ceva nou, vrei să acționezi într-un mod nou. Pentru casa ta avem regina de spade. Da? Pentru casa ta văd aici o persoană foarte rece, dură. Poate tu ești într-un moment în care îți organizezi lucrurile foarte bine, poate aștepți un răspuns legat de sfera financiară sau legat de casa ta, poate un răspuns legat de acte. Însă ce mai văd eu, poate să fie vorba și despre o conexiune pe care o poți avea cu o femeie care e ceva mai dură, e ceva mai rațională. Ia să vedem. Dar pentru alții dintre voi, uite, mai ales dacă ești femeie, parcă e o perioadă în care simți nevoia să stai singură, să-ți organizezi lucrurile, pui niște limite foarte sănătoase, știi foarte bine ce accepti, ce nu accepti, impui foarte mult respect. Hai să vedem pentru tine, pentru casa ta. Avem așa 9 de spade și regina de monede, o legătură și cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Posibil aici să apară un oarecare stres, da? Stres, uite, legat de bani, stres legat de sfera materială. Poate să fie și faptul că în acest moment, împreună cu o prietenă, împreună cu cineva din familie, te străduiești aici să rezolvi ceva, te străduiești aici să acționezi într-un anumit mod. Unii parcă vă organizați foarte bine. Și uite, văd și o bucurie mare pentru suflet. Mai vreau un mesaj. Regele de spade. Ia uite, parcă e o adunare aici. Poate aștepți oameni ca să-ți vină în vizită. Unii parcă aveți aici o întâlnire de familie în care hotărâți lucruri importante. Mai vreau un mesaj. Zece de bâte. E o perioadă totuși ușor aglomerată pentru casa ta sau pentru viața ta personală, la modul general vorbind. În curând, 9 de cupe, în curând o bucurie foarte mare, da? Niște emoții mari pe care le ai, o împlinire sufletească, de asemenea tot 9 de cupe poate să reprezinte și faptul că ai emoții în legătură cu ceva sau cu cineva anume, însă eu văd aici clar o bucurie mare, o împlinire foarte mare. În curând, uite, avem 7 de spade, 4 de monede, da?
E un moment în care zici, uite, gata, am avut dreptate, sau bucuria asta are legătură cu o dezamăgire pe care ai avut-o. Pentru alții, în schimb, văd aici și o persoană foarte sensibilă, este o persoană cu foarte mari emoții, e o persoană foarte stăpână pe sine. Mai vreau un mesaj. Faetonul, o legătură cu zodia Rac în curând. Deci văd aici un drum pe care îl faci. Sau ce văd aici? O persoană foarte sigură pe ea. E o persoană foarte bătăioasă. Uite, mai poate să fie și o persoană care se bucură, da, de victoria sa. E o persoană care are o foarte mare încredere în forțele proprii. Mai vreau un mesaj. Avem spânzuratul, 10 de cupe, roata destinului. O legătură cu zodia pești, dar mai avem aici și zodii fixe. Taur, leu, scorpion, vărsător. Uite, bucuria asta poate avea legătură și cu o altă perspectivă pe care o ai asupra vieții. Sau poate avea legătură și cu o veste importantă care apare și care ține de familia ta. Sau de un grup. În viitor, temperanța, o legătură cu un săgetător. În viitor aici văd că fie primești o veste pozitivă privind zona medicală, fie pentru unii e ca și cum apare o împăcare. Pentru alții mai simt aici și un echilibru din punct de vedere emoțional. Poate să fie și cineva care e foarte răbdător, cineva care știe foarte bine să vindece, cineva care e foarte diplomat, mai văd aici. Hai să vedem în viitor. Ce cu temperanța, justiția, frumos, o legătură cu zodia balanță. Unii e ca și cum vă faceți destinul aici de vindecător. Da? Sau, pentru alții, poate să reprezinte și o veste bună privind zona juridică. E o decizie care ți aduce liniștea. Uite, avem doiul de monede. Deci poate să fie vorba și despre faptul că e ca și cum îți plătești niște taxe, niște facturi. Unii dintre voi, uite, avem 2 de monede, asul de monede, magicianul. Pentru unii poate să fie vorba despre un nou proiect, da? O nouă situație care vi se propune, o nouă relație care apare. Poate să fie și o idee nouă, da? de proiect. Mai vreau un mesaj. Trei de monede. Deci poate e ceva legat de un examen sau de zona aceasta a studiilor. Pentru unii poate să fie și o veste bună legată de muncă. Ce nu știi tu, Luna? O legătură cu zodia pești. Da, ce nu știi tu aici are legătură cu o persoană care este foarte temătoare, e o persoană care nu vede lucrurile clar, e o persoană care trăiește așa în negativitate, trăiește în teamă, trăiește în necunoscut. Teama, să știți că vine din necunoscut, da? Din necunoaștere. Sau mai poate să fie aici și o femeie foarte agitată, pentru că simte o energie feminină foarte puternică, dar și multă instabilitate emoțională. Deci cineva aici se agită, doar că e posibil să se agite degeaba. Pentru că, repet, aici persoana asta nu e clară, nu înțelege foarte clar ce-i prin jurul său și probabil din acest motiv e mai mult panicată. Hai să vedem ce nu știi tu. Drăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Deci cineva aici foarte confuz sau confuză în legătură cu dragostea, în legătură cu relația pe care o are cu tine, în legătură cu ideea de pasiune, în legătură cu ideea de iubire. Da? Poate e un bărbat, nu știu, e cineva aici care e foarte agitat. Nu știe ce să facă, nu știe cum să te abordeze. Pajul de cupe, uite, e cineva care vrea să-ți ofere o invitație și nu știe cum să procedeze. Da? E o persoană care nu mai are încredere, da, în sine, sau cineva care are probleme financiare. 9 de cupe, din nou. Da? Mai poate să fie, uite, și cineva care pe de o parte e împlinit, e mulțumit, pe de altă parte totuși e într-o poziție în care ceva nu-i convine. Mai vreau un mesaj.
5 de cupe, da, uite, e cineva care are niște regrete, cineva care plânge, cineva care suferă. Cineva regretă că a făcut ceva, dar a făcut ceva la minut, adică nu și-a dat seama persoana respectivă când a comis-o, când a spart relația, când a spart paharul. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem onoruri mari și un bărbat. Poate cineva, nu știu care, are emoții atunci când te privește, atunci când se apropie de tine. Pentru alții putem să discutăm aici despre o persoană care e foarte sigură pe ea. Gândurile sale. Adversitatea, avem, deci, e un personaj aici care e ca și cum e posibil să-și fi creat o iluzie în legătură cu tine. Și avem așa bani neașteptați. Poate e cineva care vrea să-ți propună ceva din punct de vedere financiar sau poate să fie ceva legat de faptul că cineva are probleme cu banii. Repet, e un personaj aici foarte, foarte confuz. Foarte confuz. Mai vreau un mesaj, că nu e clar. Ce nu știi tu? Nici persoana asta nu înțelege ce vrea, ce-i cu el, ce-i cu ea. Ia uite, e cineva care și-a pierdut încrederea, da? Cineva care totuși mai speră așa într-o minune pe ultima 100 de metri. Dar ce mai văd eu, uite, și foarte multă abundență care ți se deschide. Ce nu știi tu, avem așa, ofițerul și căsătoria. Poate avea legătură și cu cineva care ar vrea să-ți facă poate o propunere oficială sau poate avea legătură și cu un personaj care are probleme, da? Poate într-o colaborare, într-o relație. E ceva legat și de un drum. Pe neașteptate, pajul de bâte, pe neașteptate, o legătură pe care o ai aici cu o persoană mai tânără, poate să fie vorba despre o persoană foarte energică, plină de viață. Pentru alții dintre voi, cu pajul ăsta de bâte, eu m-aș gândi și la ceva ce vă pasionează, o flacără care se aprinde, un proiect nou, o situație nouă. E o energie foarte tânără aici. Hai să vedem, pe neașteptate. Ceva care explodează, nu știu, ceva ce crește foarte mult. Pe neașteptate, avem lumea și nebunul, wow, o legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Pe neașteptate văd eu o veste foarte bună, o creștere foarte mare. Poate să fie și o persoană nouă care apare sau un drum lung pe care îl faci așa pe nepusă masă sau o invitație pe care o primești. Dar este clar aici o nouă lume, da? Un nou destin, noi oameni care apar în jurul tău. Mai vreau un mesaj pe neașteptate. 6 de spade. Pe neașteptate, uite, ceva începe să meargă, da? Dar ceva se mișcă foarte rapid aici, cu viteza luminii. Șapte de cupe. Deci și multe opțiuni care apar, dar și multe vești bune care apar. Posibil o veste bună, ceva ce este extrem de bine realizat și care pur și simplu, cum să zic eu, ceva la care nu te aștepți. Ia să vedem. Pe neașteptate. Avem văduvul și întâlnirea. Aici poate e vorba de ceva vechi ce tu tot ai vrut să faci și abia acum reușești. Și avem o ceartă, da, și copilul. Pentru unii mai văd aici și pe cineva care se grăbește foarte mult, da? Poate să fie vorba și despre o noutate care apare în viața ta, e ceva care se repetă sau e ceva din trecut. Cineva care și-a pierdut speranța. Pe neașteptate, deci e vorba de un hoț. Cineva care se retrage, cineva care fuge.
Ce o să te mire împăratul? Wow, o legătură cu zodia berbec. Poate chiar o autoritate mai mare pe care o obții, fie în plan profesional, fie în plan personal. De asemenea, ce o să te mire pe tine aici are legătură cu o energie masculină care știe foarte bine ce își dorește. Este un bărbat cu reguli foarte bine puse la punct, e un bărbat care organizează lucrurile foarte bine, e un bărbat așezat, rigid, e un personaj care foarte greu poate să fie deplasat din loc. Ia să vedem. Ce o să te mire? Ce o să te mire? Avem așa. Treiul de cupe, regele de bâte. Ce o să te mire? Ei, deci e vorba despre o bucurie mare. Da? Fie legată de un bărbat suspus, fie este vorba despre o bucurie mare legată de un personaj puternic din viața ta. Mai vreau un mesaj. Regele de cupe. Poate chiar faptul că acest împărat, da, devine mai sensibil, mai iubitor, acest împărat, uite, poate să devină mai sufletist, mai răbdător. Și uite, dacă ești femeie, e vorba de o realizare foarte mare pentru tine, ca și cum primești niște complimente de la persoana asta. Hai să vedem ce o să te mire. Bani, drum și speranță. Wow, ce o să te mire pe tine? Ești niște bani care vin de la drum. Poate chiar o invitație undeva la drum sau o colaborare importantă. Ce o să te mire? Uite, niște vești foarte frumoase. Eu cred că are legătură și cu sfera aceasta profesională pentru unii dintre voi. Na, hai să vedem acum ce zice acest oracol. Și avem așa, atenție, piramide, ierarhie, autoritate. Deci e ca și cum crești, te așezi undeva mai sus, te conectezi mult mai puternic cu drumul tău, da? Te conectezi cu divinitatea, iar apoi avem o pană, încredere, onoare, deci din nou ideea de onoare, libertate avem aici. Iar apoi avem bijuterii, sănătate, prosperitate, perfecțiune. Posibil aici ce o să te mire să aibă legătură cu niște vești importante care apar și care, uite, pot ține de niște oameni importanți, pot ține de niște oameni suspuși. Și avem păsări, speranță, protecție. E ca și cum te înalți, da? Uite, ești protejat. Dar, repet, uite, poate avea legătură și cu o călătorie. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.